Ce-are băitul acolo? Ți foame? Foame? Da? Cui e foame, lui Max? Inca? Inca, ți foame și ție? Și tu? Și Max? Măi, Max, măi! Hai că vă dăm mai mâncare. Vă dăm mai mâncare? Ha. Uite ce ați făcut cu cușca aceea. Ați mâncat-o, tată? Ha? Max! Ce-i acolo? Ce-i acolo? Bă. Bă. Ica pângăcioasa și cu Maxul? Da? Da? Sunteți cuminți? Max! Ce faci cu crăsonul? Haide să-ți umplu crăsonelul. Hai, îmi dai? Hai, dă-mi crăsonelul și ți-l umplu. Ți-l umplu? Îți umplu crăsonelul? Ha? Ica! Ce-i acolo? Ce-i frumos lui mami? Mânețu, uitați, mănânc. Hai că vă dăm mami, papa. Hai, uite, v-am adus papa. Ce mama, măi? Max, dă-te de pe ea. Nu-i frumos. Dă-te de pe ea. Maxu! Dă-te, mama, mai încolo, că o să te pui pe ea. Dă-te, tata, dă-te jos, în cap. Dă-te jos, cai de cap, de răpitate. Dă-te mai jos, nu te ajută la mine. Nu știu ca frate, tu vrei să-ți capul. Max! Dă-te de pe Inca, că nu-i frumos. Max! Îți dau bătaie. De ce tot te pui pe Inca? Uite, nu-i se mai vede căpușorul. Ursule! Inca, ciupălătă, ce faci tu? Ciupătiță! Max, vine Maxul supăratul. Vine Maxul supăratul. Ce faci? Intri în casă? Te-aș lua o cafeluță? Te rugați măta în casă? Face o foaie. Mama! Dă-mă afară cu tot de te fac. Max, du-ne la papucu. Max! Ica! Curățăilor! Vă mănânc boturile. Da! Leule, ce faci, leule? Ce? Ai alergat și ai obosit? Luca, uite ce ne-a venit la noi. Max! Ica! Ține acolo frumoase! Ține acolo! Buciu, bum, bum. Buciu, bum. Hai. Bum. Nu două fățări. Așa, străcă papuci, Dori, cum tu? Ce-ai făcut? E frumos ce faci, Max? Max! Îți mănânc cu ochii ceea. Ia, ce are încă acolo? Ce faci încă? Max? Max?
Inca, unde te-ai ascuns? Dar ce faceți acolo? Doi urși? Câtă treabă aveți? Inca! Maxu! Ce faci acolo? Măi, urșilor, măi! Luna! Ce faci, măi? Unde te-ai urcat? Ți-e frică de căței? Ha? Ce-i acolo? Ce-i acolo, Luna, măi? Hai, Luna, măi! Dar nu-i face nimic, mama, doar o miroasă. Că o vede că e nouă în ogradă. Ica, bună seara! Luna, Luna! Hai, Nata! Ica mi-a spus mama mea. Luna, Luna! Hai, vină, Pisi! L-am dat pe... La mine aici. Hai, Lunica! Lunica! Tare, taci, dacă Luna nu vine.